Suntem într-un solar cu ardei capia. În cazul în care nu știați, această cultură are nevoie de palisare, de foliere și copilire. Prima lucrare importantă este de folierea și copilirea bazală. Când se face această lucrare, în momentul în care planta a ajuns la 30-35 de centimetri înălțime, are tulpina la bază undeva la 8-10 mm și vârfurile de creștere sunt dezvoltate, au o lungime de, să zicem, 3-5 cm. Nu are sens să facem această lucrare mai devreme, pentru că există riscul să rupem planta. Și în stadiul ăsta se face mult mai ușor. E bine să rupem și floarea de la ramificație. De ce facem asta? Pentru că vrem ca planta să-și dezvolte aparatul foliar cât mai mult. Aparatul foliar important, adică brațele de creștere. Acel fruct în stadiul acesta de plantă pitică face mai mult rău decât bine, pentru că atrage toată energia care altfel am fi dus-o în creșterea plantei. Deci, da, asta e o alegere personală. Oricum, acel fruct s-ar putea să fie deformat, pentru că va fi presat de către vârfurile de creștere, de către veurile de creștere. O să vă arătăm în alt filmuleț cum o să facem palisarea. În cazul ăsta noi palisăm pe două brațe și de aici încolo, după palisare, iar o să vină copilirea săptămânală. Practic, planta dă mai multe brațe, noi trebuie să lăsăm doar două și să avem grijă ca fructele se dezvoltă sănătos.